Bună și bine v-am regăsit. Așa, bună și bine v-am regăsit la un joc. La jocul Null Brawl. Mă cheamă Nestas pentru că suntem prea pro. Nu m-am uitat, n-am jucat și eu cu el și are 50.000 de trofee. Să vă abonați la el că are 50.000 de trofee. E cel mai pro copil. Inisebi îl cheamă. Și puteți să vă abonați de fiecare dată. Dacă nu vă bat. Vă bat. Adică nu vă bat. De Moș Nicolae n-am o să fac asta. Moș Nicolae este cel mai bun sfânt, că ne dă cadouașe. Ce se face? Bine. Oh my god, ia uitați-vă cât de pro este Sebi. Așa. Pim pam pam pim pam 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 pim pum pam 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 pim pum pam pum pam pum pam pum pam pam pum pam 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 pim pum pam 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 pam. Ești foarte pam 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 pim pam pam pim pum pam pum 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 pa pim pam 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 pum pim pam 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 pa. Suntem foarte... Eu sunt cel mai nou. Moș Nicolae nu mi-a băgat nimic, pentru că tatăl meu este foarte rău și nu mi-a băgat bani în nimic. Nu este noob. It's not a noob. Nu e noob. It's not a noob. Așa, să vă abonați la Sabi! Dacă nu vă dau cu katana în gură. Am păcălit, nu mă dau cu nicio katana. Nu băgați, înseamnă că nu știu de ce, dar cred că a băutură și s-a îmbătat. Deci pot continua asta. Mamă, ce urăsc, că mă bate ăla. Hai, mă duc. Să vă abonați la Sebi la mine. Nu contează, dar vreau și la mine puțin pe el. Sebi are 200 abonați.
Și am abia 21 sau 22 și asta mă întristează și vreau și eu să vă abonați la mine. Și mă cheamă Albert Frankie Pro, Albert Frankie Pro, adică. Da? Și să vă abonați la mine. Vă rog mult. Vă rog mult. Vă rog mult să vă abonați la mine. Dar nu contează. Puteți să vă abonați doar la Sebi și la mine nu. Da, vă puteți abona la Sebi și la mine nu. O să vă întrebați de ce dați la Sebi. Pentru că eu sunt cel mai bun prieten al lui Sebi. Și trebuie să fim foarte buni cu el. Eu credeam că o să-l moare. O să-l omor eu pe ăsta. Acum suntem cei mai imuni. Ia uite cum se duce în gaz. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă cum a câștigat. Bun. LOL, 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 LOL. Arbitro. We are pro. Into the cone. Suntem cei mai pro. Sebi este cel mai pro prieten al meu. A fost un pic cam pro. E cel mai pro copil pe lume. Să vă abonați la el, la mine nu contează că eu sunt un om. Dar să vă abonați și la mine dacă vreți. Dacă nu vreți. Eu îmi pare rău, dar eu nu o să pot să fiu un YouTuber adevărat. Și o să cred că eu nu o să mai pot fi un YouTuber. Și o să mă las de YouTube pentru că nu mai are baterie prietenul meu bun. Să vedem. Pa. Și ai sus. Succesul. O să ne jucăm, dar noi, pe două. Nu, ne jucăm pe două. De ce mă omoară? Hai de capul meu, dacă
Sebi e cel mai bun prieten al meu, nu pot să fac nimic. Bă, dar nu pot să bat pe nimeni. Bă, pe nimeni nu pot să bat. Bă, dar cum mă... Hey. What? What? Deci de abonați, că nu mă puteți ajuta. Eu sunt acum amără de prieten, dar nu Sebi. Vreau și eu să fac bun să mine, să sunt și eu un om normal. Care vreau și eu să-mi doar să fac 30 de ani. Vă rog, să nu simțiți că mă bag ca pe nucă. Pe nucă. Eu nu mai pot să mai mă joc jocul ăsta, o să închid și filmarea și nu mai mă joc jocul ăsta niciodată în viața mea. Bă, voi vedeți cât de greu e să dai măcar un win, când cu Sebi dau numai win-uri ca pro. Bă, ce e mă? Bine cu pipe. Ne dăm dublura. Da, ia dublura. De ce? De ce? De ce te arătat, craule? Bă, ia uite cum să la damage craul meu. Dacă de nou bești, craule, de ce nu mă lăsați pe mine? Că eu știu să joc și o să mă joc cu leul care pot să mă clonez.
Are nouă și ce ne-a făcut la ăla nostru? Bă, da, mai durează mult. Dar de ce te joci cu Shelly? Mamă, n-am ce mai nervează chipița. Bă, tu vezi că echipiera mea e cu Shelly. Bă, ce să faci, mă, cu Shelly pe hartă de-asta? Hai, mă, du-te și dă-i, mă, buca. Bă, dar poți să-i dai și tu bucata. Dar eu nu mai câștig niciodată. Nu se câștig niciodată. Eu vreau. Bă, dacă nu câștig cu Shelly, mă duc cu cap. Ce sunt? Mamă, căcatul. Cam atât a fost episodul 4.